Bună dimineața! Am venit în tabără! Exploratori pentru domnul! Declar deschisă tabăra Mahanaim la Braidwood, 26-28 mai 2024. Pentru unul și unul pentru toți! Trebuie să pun timerul, hai! Whoever's on that side needs to lift it off. Please! No!
I'll try. You can't do this! Reach the top. Really well, Alex! Did you buy this cable on Amazon or eBay? Or Temu? Good morning. Good morning. Good morning, Alin. Bună dimineața! Întoarce capul și spatele. Salutation!
privire doar soare. Vreau să ascult glasul tău părintesc, vreau să doar glasul tău să mă îndrume, când în calea răscruce întâlnesc. Vreau să fiu un exemplu în toate, vreau să întâmpin furtuna cântând, vreau să spun tuturor vestea bună, că Iisus se întoarce curând. Pentru Iisus, Cu bucurie! Gata, 2, 3 și... O zi în care n-ai făcut nimic, e o zi pierdută. O zi în care n-ai făcut nimic, e ca o plută. E ca pluta fără apă, ca pianul fără clapă, ca vioara fără arcuș, oul fără și un bunic fără nepot. Vin în această tabără și m-aș bucura să fie așa. Vor aduce roade care să-ți permită să ajungi acolo. Pentru că dragul meu licuric și dragul meu explorator, în locul acela la care privești tu, vei putea, doar dacă te gândești mai mult la alții decât la tine, doar dacă ești ascultător de părinți, nu apare niciun joc, nu apare niciun film. Însă pentru asta trebuie să ai rădăcinile bine fixate. Să aduci roade care să-i permită lui Dumnezeu să te ducă în locul acela la care privești tu acolo. Dacă ți-ai imaginat bine ce ți-am povestit, aș vrea să te ridici fără să părăsești locul. În tabăra Mahanaim am învățat cum să trăim și să ne comportăm ca într-o tabără a lui Dumnezeu. Am învățat cum putem să avem bucurie în viață și să facem și altora bucurii
Fie că este vorba despre colegi, prieteni, ori despre părinți și instructori. Am învățat cum să avem rădăcini care să fie puternice și bine înfipte în Cel care este stânca noastră, Iisus Hristos, și ne oferă stabilitate. Am învățat cum să avem roade, ascultarea, bunătatea, dragostea de semeni. Și învățăm că într-un final nu doar aici vrem să fim în tabăra Mahanaim, ci vrem să fim în tabăra lui Dumnezeu, care în curând va fi întemeiată de El însuși și nu aici pe pământ, ci în împărăția Sa. Dar nu este suficient doar să învățăm. De cauza aceasta, seara pe care o trăim acum este una în care sunteți chemați să luați decizii. Este una în care să vă amintiți ce ați învățat nu doar aici, ci probabil ce ați învățat și până acum de la părinți, de la învățători, de la instructori. Și să luați decizii de a fi niște oameni care au rădăcini bune și de-a lungul vieții aduc roade frumoase. Dacă este vreunul dintre voi care în seara aceasta vrea să ia decizii să aducă roade bune, îl rog să se ridice. Și prin faptul că te ridici, spui că vrei să aduci roade bune, să nu trăiești la fel cum se trăiește în această lume, și să trăiești plin de roade, ca un copil, apoi ca un tânăr și apoi ca un adult care aduce roade spre slava lui Dumnezeu. Mai este cineva care trebuie să declare lucrul acesta? Ori ne-am ridicat toți. Nu mai este nimeni? Sau poate că este cineva care vrea să ajungă la aceeași decizie, dar nu are cum să se ridice? Să vorbească atunci. Da, vreau și eu. Vreau și eu să fiu bun. Vreau și eu să fiu lumină. Atunci fă lumină. Pe baza angajamentului depus, te investesc explorator. Pentru Domnul, Gata oricând. Aici este tabăra lui Dumnezeu, Mahana, Mahanaim, cu
îngeri ne înfrățim și sorii cere sunt cu noi tot mereu, prin credință oricând biruim. Da. Ca urmare și în mod oficial declar închisă tabăra Mahanaim în Braidwood 26-28 mai 2024, cu speranța că în amintirea tuturor locul acesta și tabăra aceasta vor rămâne pentru multă vreme.